Bună seara, dragii mei! În acest video vă iau cu mine în a vă prezenta o cină de șofer. Bineînțeles, asta e o cină mai specială. Aici am băut cafeaua înainte de cină, bineînțeles. Totul contrariu de cum se face. Arătam câte grade sunt. Am plecat de la acel Peco și ne îndreptăm către Firenze, dar drumul este lung și nu se mai termina. A început și ploaia între timp și Firenze tot nu mai venea, oboseala era din ce în ce mai mare, vroiam să ne oprim. Vroiam să ne oprim din cauza că mai eram cu un coleg, cel din fața mea, pentru că am avut cam aceeași cursă în aceea zi și am hotărât să ne oprim împreună să cinăm. În sfârșit a venit și Firenze. Bineînțeles că noi mai avem un pic de mers de la Firenze până la, cum se numește aici, Doamne, că nu mai îmi vine acum în minte, la Barberino di Mugello se numește, unde vrem să ajungem noi să mâncăm. Și cred că ușor mai aveam câțiva kilometri și ne apropiam de Barberino. Colegul mergea cam încet, îl cam împingeam de la spate, dar bineînțeles era pe lucrări și ploua un pic și na, știți cum este. Dar oboseala spune cuvântul și din ce în ce ne apropiem. Deja ați văzut scris pe pământ că ne apropiam pe autostradă, de fapt că ne apropiam de ieșirea către Barberino. În sfârșit a venit și ieșirea de Barberino. Acum ne îndreptăm către casa de plată. Abia aștept să mănânc, că nu mai pot de foame după o zi de muncă. Bineînțeles că la prânz am mâncat un sandwich și cam atât. Restul, cafele, sucuri și așa a trecut ziua de astăzi. Continuă să plouă. Intrăm acum în casa de plată. El din nou continuă să meargă foarte încet. Da, casa de plată. Noi intrăm pe Telepass pentru că suntem în automat. Dacă am stat să plătim de fiecare dată la tichet, ar fi un casino, s-ar bloca tot timpul casele de plată. Și cum trecem casa de plată, pe partea dreaptă o să găsim o serie de tratorii, ca să le spun așa. Cred că sunt undeva la 6-7, dacă nu greșesc. Imediat cum ieșiți din casa de plată, pe partea dreaptă. În general sunt renumite pentru carnea de vită, să mănâncă bine aici, fiorentină, costată. Bineînțeles, astea sunt ceva mai costisitoare, lucruri mai scumpe, dar sunt și meniurile de 14-15 euro pentru șoferi, care se poate servi fără nicio problemă. Era un pic de luz colegul, că nu știa exact, ne-a spus și nouă un alt coleg despre această tratorie și era un pic cam haos. Aici ne-am apropiat, dar din păcate imediat vedeți ce se întâmplă. Într-un final reușim să intrăm, pentru că era parcarea arhiplină, full, nu aveai loc să arunci un ac, dar să mai pui două camioane în parcare. Uitați pe partea stângă aici ce era. Nu vă mai spun ce era la masă, ia uitați că era full house, era dezastru. Da, aici vreau noi să mâncăm. Ragazzi, che faccio io? Siete contramano tutti. E già chiuso, siamo pieno. Ho capito, ma Che mangia poi lasciare. se lui è entrato primo. Vuoi mangiare via dopo? Sì, certo che devo mangiare, per quello siamo fermati qua. Non c'è posto, per questo ti dico io. Neanche per mangiare? Tempo di mangiare sì. Ti chiesto. Vuoi mangiare o no? Sì, certo che vogliamo mangiare. Tempo di mangiare ti puoi lasciare lì. Ma più avanti non c'è posto, più avanti. Allora andiamo. Sì. Dove ti mando da un'altra parte però. Ma per girare possiamo girare più avanti? Ah, vabbè, almeno. Ho chiesto ragazzi, se mi capisci, volete mangiare? Anche mangiare, anche rimanere qua. Tempo di mangiare ti puoi lasciare a destra avanti di loro, ma non di più. E dopo dobbiamo partire dopo, no?
Sì, ma dove? Qual è il problema? Va bene. Guarda, più avanti forse troviamo posto di parcheggiare e torniamo qua per mangiare. Ce n'è altri due, addirittura si mangia pure meglio nell'altro. No, qua si mangia meglio. Bene, si mangia. Sì. Vediamo dove troviamo posto e ci parcheggiamo e Se dopo... è fuori qua da parcheggiare, veniamo a piedi. Se no, sì, bravo. După cum ați văzut, n-am reușit să ne parcăm, să stăm, să mâncăm. Mama mia, aici e totul plin, nu poți să găsești un loc să arunci un camion, să poți să stai să mănânci, să faci și pauza după. Nu se poate așa ceva, e ceva de nedescris. Am găsit o altă parcare, bineînțeles, și aici pe plancardă, pe partea stângă, spune că este parcare privată. Asta ne-a dat de înțeles din prima că sigur e o altă tratorie sau o parcare cu plată. Da, arăta cam dezastruos de la intrare, se vedea că era dezastru. Am coborât aici și până la urmă am aflat că este parcarea unei tratorii care urmează să vină un microbuz să ne ia pe rând cine dorește să meargă să servească cina. Cine nu trebuia să plătească parcarea, te ia microbuzul și te duce la tratorie. Bineînțeles, spuneam că fără bocanci ești mort aici sau ceva cizme, uitați și voi cum arăta parcarea, era distrofică. În sfârșit a venit și vestitul microbuz despre care vă povesteam că o să ne ia să ne ducă la tratoria respectivă. A fost un loc foarte interesant, rămâneți în continuare în video să vedeți. Era un covor pus foarte elegant să ne ștergem pe picioare înainte să ne urcăm în microbuz. Și un microbuz cu un vibe foarte interesant, luminat cu fel și fel de culori. Ok. Grazie. Ne-a dat o cartelă cu care la restaurant o prezentam și vedea că suntem în parcare, așa nu plăteam parcarea și ne făcea prețul special. Acolo avea amenajat ca un tip de cafenea, un tip de bar, în loc de scaunul din dreapta. Foarte inteligentă chestia și în sfârșit ne-am pus în mișcare către tratoria respectivă. Vibe-ul era interesant, am ajuns în sfârșit, coborâm în stația unde ne lasă, bineînțeles că tot de aici ne și lua, era la distanță de 1 kilometru, să zic așa, unde ne-a adus, dar nu era trotuare, nu era așa că a trebuit să ne aducă cu acest microbuz. Și spre mirarea mea ne-a adus exact în centru la Barberino di Mugello, unde aici este intrarea unui outlet foarte frumos și foarte interesant. Bineînțeles că era decorat pentru Crăciun. Vedeți aici, scuzați clipocelile de la cameră din cauza că am uitat-o pe 1080 în loc să o pun pe 4K. Dar peisajul foarte frumos, cu toate că era întuneric și nu se vedea prea bine totul. Deci un outlet era. Aici mă plângeam că mă bătea, a început un pic ploaia și mă bătea direct în față. Eram întotdeauna nemulțumit. Foarte frumos, aici este tratoria unde am mâncat. Imediat intrăm și o să vedeți ce am servit. Ne-am așezat la masă, a venit ospătarul și aici ne explica meniurile de care fiorentină vrem, mai scumpă, mai ieftină, care cum este. Allora, noi di tipi di carne ne abbiamo diversi, quella che offriamo da 500 è la francese, se voi volete la chianina. La chianina, sì. Voglio la fiorentina fatta come si deve. Sì, bravo. Anche se pago di Quella è italiana, non francese, non tedesca, non... Allora, il collega saprà servirvi nel modo più opportuno. Buon, va bene, grazie. Diamo patata rossa a me classico, però se volete un'insalata, una patata fritta, patate arrosto e insalata, che dici? se no una e una. Come vuoi, per me è uguale. Vai tu. Patate all'uovo. Allora faccio 1,2 kg, 1,3 kg? 1,2 kg. Ma no,
minimo che si può fare. Superare però, fai quella No, fai Minimo come la taglia ora, quindi lui cerca di farmela anche le tue. fai minimo che si può fare, 1200. se no poi diventa... Le tue cottura media o alzata? Allora, a me sembra... Media, Media. Rosa, dai. Ma lì quando hai mangiato lì, hai detto il grosso ristorante, Până să ne aducă friptura, eu deja îmi venise berea, colegul a băut un Pepsi, o bere destul de bună. Mai ales după o zi de muncă, vă dați seama că intra fără discuții, dar a fost foarte bună. A venit și friptura, uitați cum arăta, deci avea 4 degete grosime și ei ne-a explicat că nu se poate face mai puțin de 1,2 kg. Până la urmă a tăiat-o, a reușit să o taie la 1 kg. Era 7 euro 100 de grame, deci a avut 1 kg, 70 de euro a fost doar Fiorentina, pentru că a zis că dacă o taie mai subțire nu mai are același gust și aceeași sapoare. Da, bine, aici fiecare cu marketingul lui. A venit și cartofii la rosto, la cuptor, ne-au adus și sarea, uleiul, cele mai piperul și despre de ce mai aveam nevoie mai acolo. Guarda che arriva, guarda, è arrivata. Guarda che bella, Questa è vera. Aveam apă în gură doar când am văzut-o, dar în momentul când s-a apucat să o taie, cu toate că nu era dânsul chiar un profesionist al tăiatului, dar totuși își făcea treaba. Ia uitați cum arăta, mama mia, deci îmi lasă apă în gură. Nu pot, e ceva demențial. Costă, dar gustul e ceva de nedescris. Questa è cottura media? Questa è cottura media, no? Sì. Sì. No, quella è sangue più rossiccia, questa è media. Io faccio così e direi che Molto il bella. puzzle è ricomposto. Molto bellissima, grazie. Grazie. Ia uitați și voi cum arăta, dar nu vă mai explic gustul, pentru că era ceva, ai de capul meu. Aici ne-am apucat să mâncăm. Mama mia, eram deja în extaz. Ia uitați cum arăta. Colegul a zis că preferă un pic mai bine făcută, dar pentru mine era ceva de nedescris, fenomenal, a fost foarte bună. A costat, dar cum am spus, e ceva aparte, nu mănânci tot timpul în fiecare zi sau în fiecare seară când rămâi pe camion, așa ceva. Aici terminasem de mâncat, am luat câte o cafea, 2 butoaie de vin interesante. Ieșeam, gata, cu burțile pline. Aici din nou către microbuz mergeam, bineînțeles treceam prin outletul respectiv. Era un lac care venea de sus din munte și bineînțeles continuau decorațiunile care le-ați văzut și la început. Destul de frumos Barberino ăsta, din punctul meu de vedere. Cred că în următoarea perioadă o să merg și cu Alina și cu Izabela să vizităm și bineînțeles să servim o friptură, o fiorentina specială din Toscana, pentru că aici suntem în Toscana, Barberino di Mugello. Aici din nou așteptam microbuzul, vă arătam cât am plătit, 45 de euro de fiecare a făcut, în 2 a fost 90, plus bere, suc, cartofi și fiorentina. A venit și microbuzul în sfârșit, ne-a adus la parcarea minunată cu gropi și am ajuns de unde am plecat, la camion, plin de nămol. Mergem să ne băgăm la somn pentru că mâine începe o nouă zi. Mulțumesc că sunteți alături de mine, like. Și cam acesta a fost videoul din acea seară care am rămas în camion, o seară plăcută pentru că a fost o experiență nouă în Toscana, am mâncat o friptură extraordinară, fac încheierea din mașină pentru că atunci seara eram destul de obosit și nu mai aveam niciun chef. După aceea friptură. Vreți să mâncați carne de vită în Italia când sunteți în vacanță sau care sunteți de prin altă zonă, mergeți în Toscana pentru că acolo este adevărata carne de vită în Italia.
Nu vă mai țin, mulțumesc că sunteți mereu alături de noi pe canalul de YouTube Români în Italia. Ne apreciați mereu cu comentarii frumoase, like-uri și distribuiri dacă puteți. Așa că dacă acest video v-a plăcut și nu v-a deranjat, pentru că nu a fost un video obișnuit cum facem de obicei, puneți un like la acest video și până data viitoare vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!